Salutare toată lumea, sunt Vlad și bine v-am găsit la un nou episod de Team! Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like și voi continua cu episoade de Team. Așa, scuzați-mă, dar am răcit foarte tare. Mă, taxi s-o lasa să filmez Five Nights at Freddy. Bine, ca să nu mă mai deranjeze. Haide, coaiele mele și zilele mele. Așa. Bun, voi pune pauză până începe meciul. Salut, vampirel. Salut, ești femeie? Începe meciul. 1. Haide, coaiele și zilele mele drăguțe. Mai am chesturi, nu vă faceți griji. Nu-i degeaba scopul meu în viață, cred. Vlad va supraviețui. Sper. Și iată, filez. Stai că îi zic eu lui ceva. Dar întâi să mă ascund. Nu e de mea. Fuck, bă, te lasă și mie ceva. Femeie pulă. Ce proaste sunt femeile. Și arogante. Mai ales femeile. Râd de o femeie. Femeile sunt proaste. Băi, tare îmi doream să fiu în echipa roșie să te bat acum. Tâmpit-o. Scuzați-mă că vorbesc așa urât. Bine despre fapt. Mult mai bine. Stai puțin, aici toate armura de care n-am nevoie. De fapt, asta o păstrez. Nu lua toporul. Așa. Daily vlog-ul te-a tâmpit. Și da, am văzut videoclipul ăla de la Shelly. Și am dat like. Și plus că pe mine mă cheamă chiar Vlad. Eram sigur că nu trebuie să pun ăla. Daily vlog-ul te-a tâmpit. Ia uite pe aia doi. Nu, sunt echipe. Sunt sălbaștri. Fuck you. Fuck, și dacă vine... Nu-i las să ajungă la mal. Stați mă acolo. Stați mă. Nu mai veniți voi aici, unde-s eu? Bă, dar lasă-mă în pace, turai, doamne. Nu! Mi-am dat seama ce vreau să fac. Daily... fuck, ce prostă. Bă, să mă ajute cineva. Mi-a venit salvatoarea. Uite să ducă ea. Winterfell. Am văzut un chest? Nu, ia-mi iau chestul de rfo. De fapt, nu-l mai iau. Bă, da, îl iau. Poate prind. Am revenit, am făcut rost de buți. Și acum vreau să merg să bat pe unul de acolo. Unde sunt? Ok, o să-i găsesc eu. Chest. Nimic bun. Foame, da. Sunt maestru la parcurs, n-am zice. Ăla nici nu se așteaptă să vină cineva, acum se așteaptă. Iar mă, tu. Ar vrea, dacă e fi român, ar fi perfect. Chiar și eu să mănânc ceva. Că am nevoie pentru lupta aceasta.
Asta e așa mai de... Nu! Tim! Nu! Ce mă speră cred. Spune că nu vreau să mă ia să văd, dacă vine la el mă omoară. Yay, Tim! What the hell? Nu, nu da! Yeah, bravo! În sfârșit ești inteligent la ce facem noi. El e în team. Așa. Perfect. Nu da, mă. Nu da că te spargă. De fapt, sper să nu dea în el. Hai, face sex. Bă, du-te dracului. Du-te în gură de proastă ce ești tu. Fuck. Și bunii mei afară. Pula ta. Am făcut și-o din gura și proasta asta. Viața care am vrut-o să o omor, n-am reușit. He. Îmi place să-mi fac o sabie de diamond? Da. Proastă. Nu te suport. Ce proastă îi, nu văzut că e prietenos. Le-a tot dat de proastă, ce e? Și de mele le-am luat eu. Oricum. Ce căcat. Eram bucuros că am făcut timp cu el și-a venit proastă toată aia. Sper să moară. Nu e frumos ce-a făcut. Nu mi-a plăcut asta. 4, 3, 2, 1. Hai, mă. Bă. Și tu aveai sabie de diamond. Daily vlogul te-a tâmpit. Yes, am câștigat. Dar fata aia nu a murit. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi vom continua cu episoadele de timp. Hai să vedem ce mai pe aici. Nu mi-a plăcut deloc asta. Bun, asta și seara. Sper că v-a plăcut și dacă da, nu uitați să apăsați butonul de like și noi vom continua. Pa, pa! De fapt nu. Nu. Că pe serverul ăsta nu merge.